Am reușit să fac și să am o afișare a normelor negative pentru temperatură. Aici le creez random. Deci acum am pus afișe numere mari, mai mare de 250 ceva, 55. De fapt, ar fi aici e 950 ca număr sau 797, iar aici e normal. Am aici transmit un Arduino Nano, aici am doar partea de alimentare cu 12V și Nano transmite, face random. Nu dacă putem să presăm. Facem random niște numere. Ia uitați. Temperatura și umiditatea sunt random. Și acum trebuie să fac și un fundal, să aleg un fundal cu poză mai serioasă, să se vadă că e un afișaj inteligent. Da, cam asta e. Vedeți, e cei de la Stone, un afișaj de 3,5 inch. Cam asta ar fi pentru moment.